Frumoși mei săgetători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna august, însă înainte să trecem la treabă vreau să fac un anunț, pentru că am anunțat la toată lumea, trebuie să continui. Canalele, cele două canale pe care le-am deschis recent rămân oficial închise sau au fost oficial închise deja, pentru că mi-am venit și mie mintea la cap și mi-am dat seama, băi, stai puțin, că tu nu ești nici psiholog, nici astrolog, așa că vezi de lungul nasului și fă ceea ce știi să faci. Și bineînțeles că ceea ce știu să fac cel mai bine este tarot. M-am hotărât să mă concentrez doar pe tarot, așadar de acum înainte ne vom vedea mult mai des și mult mai variat în etalări. Și de data asta, pentru luna august, m-am hotărât să deschid etalarea Crucea Celtică, să vedem la nivel general cam ce se arată în ceea ce vă privește. Nu uitați că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Săgetător și îi dăm drumul la treabă și din acest minunat oracol vom scoate la sfârșitul etalării o carte ca, nu știu, ca sfat, ca alt soi de mesaj în plus care să îi găsim o noimă în ceea ce vom vedea în etalare. Energia ta, wow, moartea. O energie care ne arată faptul că ești hotărât să schimbi anumite lucruri în viața ta, ești hotărât să faci anumite schimbări, poate și în tine, nu doar în exterior. Este vorba despre faptul că mulți dintre săgetători m-aș bucura să fie așa, pentru cât mai mulți dintre voi, energia voastră să fie concentrată pe a schimba lucruri, pe a schimba lucruri la voi sau a vă transforma modul de a fi un soi de un nou săgetător. Da. Schimbări radicale. Ești pornit pe a face schimbări radicale în viața ta și în tine. Situația este una, hai să o numim, încorsetată. Poate că de foarte mult timp vă aflați într-o buclă mentală în care totul este oribil, nu văd ieșire din situația asta, poate am intrat singur în situația în care mă aflu și nu știu cum să ies, nu văd niciun fel de ieșire. Da. Acum, în 8-ul de spade se regăsește liberul arbitru, din punctul meu de vedere cel puțin. De ce? Pentru că această persoană într-adevăr este înconjurată de toate aceste spade, însă e legată la ochi. Legătura la ochi ne arată faptul că nu putem să vedem care este cea mai bună cale să ieșim de acolo, de unde ne aflăm. Nu știm, nu vedem, nu putem să vedem, dar această persoană nu este legată la picioare. Ceea ce ne arată, ne dă indiciul, simbolic vorbind, că avem puterea să ieșim chiar dacă nu știm unde putem ajunge, dacă îndrăznim să ieșim de acolo. Dacă îndrăznim să alegem să ieșim din această stare, pentru că practic este o stare emoțională și mentală critică, în care de foarte multe ori ne băgăm singuri. Pot fi anumite lucruri, legătura la ochi ne poate arăta simbolistic vorbind lucruri pe care nu vrem să le vedem sau ne este foarte greu să le acceptăm la noi înșine. Și să preferăm să rămânem în această situație între ciocan și nicovală, pentru că nu vrem să recunoaștem participarea noastră. Poate fi, da. Situația este una strâmtorată, complicată, aș spune. Este o buclă din care nu știi cum să ieși. Hai să vedem, poate reușim să găsim anumite, nu știu, sfaturi pentru această situație. As de monede poate fi pentru unii dintre voi, din punct de vedere financiar, te-ai băgat într-o
ori într-o cheltuială foarte mare, ori într-o investiție negândită, ori ai, ești într-un job unde ești bine plătit, dar e nașpa rău tot acolo, toată atmosfera. E o situație care te obligă cumva să stai unde ești deocamdată. Sau cel puțin tu crezi că ești obligat să stai unde ești pentru că nu ai altă variantă. Și avem magicianul, nu. Deci aici exact ceea ce am zis. Nu e vorba că nu poți să ieși de acolo. Poți să ieși de acolo în momentul în care vei avea curaj să spui, eu m-am băgat, eu trebuie să ies. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre relația voastră, poate e vorba despre a învăța să începi să fii tu cel care începe să se ducă către celălalt. Cu ce? Cu lucruri palpabile, adică o invitație reală. Hai să stăm de vorbă, pentru că am intrat în bucluc împreună în relația asta sau am intrat în bucluc în relația dintre noi pentru că eu nu am vrut să văd că făceam X, Y, Z. Acum recunosc că din cauza mea suntem unde suntem și vin aici cu o ofertă reală către partenerul de viață. Vreau să stăm de vorbă, vreau să fac, nu știu, vreau să-ți demonstrez, încep să fac lucruri cu adevărat. Și aici se petrece, se poate petrece miracolul, da? Dacă vreți. Totul poate evolua într-un mod extraordinar de pozitiv în momentul în care alegem să vedem ceea ce n-am vrut să vedem până acum, fie că e financiar, fie că e relațional. Când alegem să facem primul pas către a căuta un alt job, a investi sau a mă opri din investiții, atunci, atunci sau în a începe un proiect personal, un proiect propriu, știu să fac ceva foarte bine, magicianul are toate armele la el, da, pe masă. Sunt foarte bun în ceva anume, să fac bani, mă duce capul să fac, pun mâna și fac, nu mai stau. N-am bani, ok, e o situație strâmtorată, ok, n-ai, dacă nu ai, stai pe loc, pune mâna și caută. Aici trebuie să-ți meargă rotițele, să cauți soluții, să te repui pe picioare. Că e un nou început, că trebuie să te duci la muncă oriunde doar să ieși din situația asta. Aia e, că ești într-o situație nașpa la muncă, cum am zis mai devreme, și nu prea ai de ales și trebuie să rămâi acolo. Aia e, rămâi, dar continuă să cauți. Aici vorba despre a iniția ceva, o nouă cale. Tot noi suntem cei care trebuie să începem să căutăm altceva pentru noi, să ieșim de unde suntem. Cam asta este ideea. Nu lipsesc oferte. Dacă sunteți într-o situație în care așteptați, pur și simplu, da? Trebuie să vă complaceți. Doamne, aștept, nu știu, habar n-am, am tot depus CV-uri la 15 milioane de firme, nu m-a sunat nimeni, deocamdată sunt aici strâmtorat, trebuie să nu mai știu ce să mai fac pentru că am făcut, dar nu am rezultate. Ei bine, stai și zblând, respiră un pic pentru că aici vine oferta și vine miracolul, dacă vrei. Continuăm cu această simbolistică a miracolului, da? Aici va veni oferta, va veni contractul, stai liniștit, nu te mai... Dar ideea este ieși din bucla asta, pentru că aici este foarte multă negativitate. Aoleu, aici e un soi de tăvăleală cumva, da. În mintea ta sau ceea ce tu știi este că aici avem forța, ceea ce știi este că totul va fi bine. Ceea ce unii dintre voi
aveți în mintea voastră este foarte mare voință. Eu pot exista aici, în această carte. Sau asta simt să transmit în acest moment. Eu voi ieși de aici, voi face tot ce îmi stă în putere, da? Să ies de aici. E foarte mare ambiția, dar nu e vorba de ambiție, ci e acea ambiție voință, da? Fac pe dracu un 4 și tot o să ies de aici. De-aia îmi place energia pe care o văd. Depunerea eforturilor. Deci aici vorbim despre foarte mulți săgetători care într-adevăr au o voință de fier în această perioadă. Jupiter a intrat în Leu, v-a activat foarte tare și avem și Marele Preot. Dragii mei, aș spune că unii dintre voi ar trebui să depuneți eforturi foarte mari. Foarte mari, dar eforturi foarte conștiente. Da. Să vă schimbați mentalitatea asta, hai să o numim dogmatică. Săgetătorul pe negativ reprezintă dogmatismul. Dogmatismul religios, dogmatismul normelor din familie, dacă așa cum am și cu tata, așa fac și eu, aia cunosc, aia fac, dacă dă Doamne este fraza mea preferată, dă Doamne o să zic toată viața, dar e vorba despre ok, stai puțin, dacă este o dogmă aici, trebuie neapărat să o transformi tu, făcând eforturi, da, eforturi, forță, putere, eforturi, pune mâna și investește în a-ți schimba modul în care tu ai funcționat din punct de vedere dogmatic până acum. Ce norme ai insertate în capul tău acolo foarte învechite? Ce legi, norme respecti care, da, poate fi mort, copt, eu aici stau, domne, nu îmi schimb locul de muncă, că eu aici câștig bine, da? Da, eu sunt varză, sunt vai capul meu, sunt la ananghie din punct de vedere al sănătății, al corpului și mă tot țin aici pentru că așa zicea mămica și tăticul. Na, dau un exemplu tâmpit, da? Cam asta e ideea, este momentul să depuneți eforturi să ieșiți, pentru că mentalul, aici avem minte, spadele sunt gândurile noastre, da? Care ne bagă unde? Într-un soi de pușcărie, într-un soi de cușcă în care trăim din punct de vedere cognitiv. Da? De-aia vorbim despre dogme. Ce nu știi sau ce ai în subconștient, 4 de monede. 4 de monede, cartea zgârcitului, este cartea celui care nu vrea, domne, să renunțe, nici în ruptul capului. Poate fi o chestiune de ego, atenție, dacă nu sunt dogme, este ego foarte mare, este acel orgoliu tâmpit pe care îl avem câteodată, în care ne spunem anumite lucruri. Aici ai de lucrat cu aceste lucruri, da? Pentru că aici avem înțelepciune în Marele Preot. Când considerăm că suntem persoane adulte sau avem o vârstă, credem că suntem înțelepte. Ca să ajungem la înțelepciune e nevoie să facem o muncă personală. Nu putem să devenim înțelepți doar pentru că avem 50, 60, 70, 150 de ani. Nu! Când este implicată mândria, orgoliul sau ego-ul, putem să facem ravagii spunând că eu sunt o persoană matură doar pentru că am 50 de ani. Nu. Sau 60 sau 150, da? Nu. Ca să devin un înțelept, eu am nevoie să fac eforturi. Zgârcenia din această fotografie sau încăpățânarea este foarte bine implementată în subconștient. Ce nu știi este că trebuie să te dezberi, îți convine ce auzi sau nu-ți convine ce auzi, tu ai nevoie să renunți la anumite comportamente dogmatice sau gânduri destructive. Dar destructive în ce sens? Gânduri, reacții, comportamente care
te duc mereu într-un șahmat. Tu trebuie să știi care este zona de șahmat din viața ta. Tu ești singurul care știe. Ce din tine te duce mereu în aceeași poveste, pentru că e un cerc vicios aici. Da? Acolo muncește, nu le mai ține. Aruncă-le, ieși de acolo, renunță la acest ego care îți spune tu ești cel mai, nu știu cum, habar n-am, nu știu ce îți spune ție ego-ul tău despre tine, despre situația, sau tu ai dreptate, mereu, da? Doar tu ai dreptate. Pentru că săgetătorul are în sânge chestia asta, s-a născut cu așa ceva, nu ai... Știu, am zis, nu sunt astrolog, dar am cunoaștere despre astrologie. Uite, care te sabotează, 7 de spade. Ce nu știi este că tot ceea ce tu, și uite unde te duce, de acolo de unde am plecat. Tot ceea ce tu ții cu încăpățânare, că sunt gânduri, că sunt comportamente, că sunt dogme, că sunt habar n-am, ce zici tu, că este ego-ul, tot ceea ce tu ții cu încăpățânare, da? Și zici că nu e adevărat, nu știu ce, nu este decât un soi de autosabotaj care mereu și mereu te duce în același punct. Insist, dacă nu știi, acum ai aflat. Comportamentele tale sunt comportamente de... Eu sunt persoană, hai să spunem așa, serioasă, sau sunt persoană stabilă, da? 4, numărul 4 înseamnă stabilitate. Eu sunt o persoană stabilă, dar nu mi-asum foarte multe lucruri. Sunt serioasă, dar nu mi-asum foarte multe lucruri. Neasumarea mea mă duce tot timpul în acest punct din care nu văd ieșire și scăpare. Da. În trecut, pajul de spade. Aș spune că, în principiu, pajii sunt mesageri și aș spune că în trecut, mulți dintre voi, sau către mulți dintre voi, au venit foarte multe mesaje. De toate felurile. Mesaje care au avut ca scop să vă învețe ceva. Hai să vedem la ce se referă. Au avut ca scop să vă învețe să alegeți, să vă descotorosiți de niște bagaje. Ați ales să nu scăpați de bagaje? Vedem ce vedem. Pentru alții dintre voi, ați preferat să stați în gardă în trecut, să fiți foarte atenți, să vă vigilați spatele, că aoleu, nu știu cine poate zice ceva de mine. Foarte mare stres în ultima perioadă din cauza atenției excesive. Sau responsabilități luate pe umerii voștri, inutile, responsabilități care nu erau ale voastre. Ce ați ales? Ați ales să stați atenți și să nu vă asumați niciun fel de responsabilitate din care era, hai să spunem că aveați și voi o parte de responsabilitate în trecut, sau ați ales să preluați toate responsabilitățile de pe umerii altora și să vi le asumați voi. Ce ați învățat în ultima perioadă în legătură cu cât e de grea viața? Ce ați învățat în ultima perioadă la ce înseamnă să fii responsabil? Ce ați învățat în legătură cu a delega, pentru că nu poți să le faci tu singur pe toate? Ce ați ales în ultima perioadă? Ați ales drumuri ușoare sau drumuri grele? Sunt multe întrebări la care probabil ați ales calea grea sau calea ușoară.
de scăpare, pentru că aici avem comportamente inconștiente, care mă duc unde? La 8 de spade, da? Și care se vede că venim din trecut cu un cert bagaj de care am ales să nu ne descotorosem. Fie el că a fost un bagaj de un foarte mare stres în care m-am băgat pentru că eu am ales calea complicată, fie pentru că am luat pe umerii mei toate responsabilitățile, fie că am stat în gardă și nu am făcut decât să mă stresez sau am fost foarte atent să nu cumva să, nu știu, da? Deci aici sunt unde sunt din propriile alegeri pe care le-am făcut în trecut. Nu pot să spun altceva. În viitor, în următoarele 3 luni de zile, avem Caleașca. Caleașca este o carte de succes, dar este, ca să ajungem la succes, trebuie să ne punem în acțiune. Este o carte de acțiune și în același timp este o carte de inteligență. Adică această persoană, acest personaj, nu conduce acești cai, aici avem cai, nu conduce acești cai cu hățurile. Nu există hățuri în această carte, există doar mentalul acestei persoane care printr-un soi de telepatie se conectează cu propriile energii, cu energia feminină și energia masculină, dacă vrei, din interiorul ei și face ca acțiunea să se întâmple. Nu putem să ajungem la succes dacă nu suntem conectați sau nu, energiile noastre nu sunt echilibrate. E o carte a echilibrului, Caleașca. Ce înseamnă energie echilibrate? Atât energia mea feminină cât și energia masculină din interiorul meu trebuie manevrate într-un mod echilibrat. Când energia feminină este, sau când primează energia masculină, avem foarte mult foc, avem foarte mult ego, avem foarte mult putere, avem foarte mult, nu știu, o voință să facem lucruri. Da? Asta înseamnă energia masculină, voința de a face. Ce înseamnă energia feminină? Generozitate, blândețe, vorbă bună, armonie, participăm cu această energie de armonie. Da? Când primează energia feminină, sunt doar o persoană care oferă foarte mult și mă plâng sau preiau foarte multe pe umerii mei, dar după aia ajung în colaps, ajung în același punct mereu și mă plâng că, vai Doamne, uite ce îmi fac mie toți bărbații, de exemplu. Dar nu am, pentru că nu am energia masculină în care ce înseamnă în afară de voință să știu să pun limite. Da? Deci aici e un pic mai mult de spus, dar ideea cam asta e. Dacă trec la acțiune într-un mod echilibrat și îmi pun mintea la contribuție, sunt inteligentă și acționez în echilibru cu aceste două energii, da? Atunci inevitabil se întâmplă acest miracol și inevitabil ajung la succes. Uite ce te împiedică. Aceeași carte în care o avem pe subconștient sau pe zona în care tu nu știi, nu cunoști, nu ești conștient, da? Ce te ține pe loc și nu ajungi la succes este zgârcenia ta, dar nu zgârcenia din punct de vedere material, că săgetătorul nu e zgârcit, este generos, dar această încăpățânare și agățare de că or fi dogme, că o fi ego, fiecare cum știe. Și ce mai avem aici? Un cavaler de monede care, în momentul în care eu îmi dau seama, da? Ca eu să pot să ajung la succes, trebuie să fiu, cum am zis, inteligentă și pe acțiune. Acționez cum? Acționez să lucrez și să, da? Să fac eforturi să mă dezbăr de ceea ce am zis și aici, da? Și să încep din nou sau să încep să am un comportament sănătos
în care să nu încerc să grăbesc absolut nimic, un comportament constructiv, un comportament cu picioarele pe pământ, pe câștig, să fiu pe câștig, dar bineînțeles să fiu în aceste două energii echilibrat. Da? Vorbim despre a fi o persoană care să știe să ofere, dar să știe să ofere într-un mod foarte realist. Nici nu pot să fiu generos exagerând cu generozitatea, nici nu pot să fiu... Aici e un fel de cumpătare, trebuie să învăț să fiu cumpătat. Ăsta n-are grabă, ăsta nu face investiții mari, ăsta nu face prostii, lui îi plac lucrurile, da? E foarte perseverent cavalerul de monede, îi plac lucrurile încet și bine făcute, ca să nu se întoarcă din drum, să facă din nou și din nou, da? Acel cerc, să facă din nou și din nou același lucru de 7 ori. Nu, ăsta face odată și bine, dar face încet. Încet, odată și bine. Și încă un pas. Încet, odată și bine. Cam ăsta e ritmul acestui cavaler de monede. Da. Există posibilitatea să aveți parte de succes? Da, atâta timp cât o să învățați această dinamică de a face lucrurile încet, bine, într-un mod realist și sănătos. Și în a vă dezbăra de a mai face, nu știu, poate fi aici, poate fi o vorba pentru alții dintre voi despre o acțiune în a ieși dintr-o certă zonă de confort de care vă agățați. Adică, las că aia e nașpa aici la muncă sau în relația asta, dar aia e, am un soi de stabilitate, un soi de zonă de confort, lasă că o da Domnul să se schimbe, s-a întâmplat vreun miracol, ce știu eu, cuvinte de genul ăsta putem să spunem de foarte multe ori. Nu, aici e vorba despre ești în această letargie numită lene, în care te complaci și pune mâna și începe să faci lucruri, treci la acțiune. Nu spune nimeni pleacă din relația ta, Doamne ferește, nu asta vreau să spun. Nu, dar trebuie să începi să schimbi dinamica, să faci altceva. Aici e vorba despre o energie de transformare. Tu ai nevoie să schimbi anumite lucruri ca să se vadă o mișcare, să se vadă o altă dinamică, da? În viața ta. Concluzia, pajul de bâte. Pajii sunt mesageri, așa cum am spus, dar sunt și un soi de nou început, un soi de o nouă experiență. Poate că ai nevoie să experimentezi un pic mai mult curajul, dar atenție, nu acel curaj legat de ego, nu. Acel curaj de a zice, băi, eu vreau să trăiesc experiența asta, pentru că ăștia sunt experimentatori, da? Vreau să trăiesc și alte experiențe, pentru că bâtele înseamnă vitalitate, înseamnă voie bună, înseamnă inspirație, pot veni anumite lucruri către tine. Concluzia este că poți primi inspirație, poți începe să te concentrezi pe a avea chef de viață, nu asta aici, în această letargie lene despre care am vorbit. E vorba de a avea un soi de zvâc în tine să faci altfel sau altceva. 3 de monede este cartea talentelor. Poate ai anumite talente pe care tu nici măcar nu le conștientizezi. Ești bun la ceva anume, dar de lene nu faci nimic. Și avem un 4 de spade. Poate pentru alții dintre voi vorbim despre a învăța. Da? Avem învățăcei, sunt experimentatori. A învăța ce înseamnă cu adevărat să lucrezi în echipă sau în echipă, nu neapărat la muncă, în echipă cu un celălalt, că e vorba despre partenerul de viață, că e vorba despre un prieten. Domne, suntem prieteni, dacă suntem colegi, trebuie să ne comportăm ca atare cu toții, da? Să facem
o echipă, de colegialitate sănătoasă sau de... Da? Aici vorbim despre asta. Concluzia este că poți avea parte de inspirație, cum să faci lucrurile de acum înainte, caută-ți toate talentele interioare pe care le ai și lasă, Domne, prăpăstiile. Dă-ți voie să te odihnești. Odihnește-te cu adevărat, pentru că aici putem să vorbim și despre impuls. Poate unii dintre voi sunteți foarte impulsivi, sunteți o zodie de foc, e normal să fiți impulsivi. Dar în momentul în care îți dai seama că ai fost impulsiv și n-ai participat la nucleul echipei, atunci ia-ți o pauză, reflectă, fă introspecție și rectifică. Cam asta este ideea. Nu lăsa lucrurile, nu te mai complace. Da? Nu te mai complace, avem cărți care ne arată că există ceva în care te bagi mereu singur și ajungi să te complaci în acea situație. Nu! Este momentul transformării, dragă săgetător, trebuie să schimbi lucruri în interiorul tău, energia este una benefică pentru tine, să o faci acum, în această perioadă, să începi procesul de transformare, ca să vezi în timp că viața ta se schimbă și că se pot întâmpla și miracole, da? Hai să vedem un ultim mesaj pentru voi. Vrea să sară. Îl lăsăm. Ok. Autovalorare. A ieșit și la... Cred că a ieșit la Scorpion. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion sau poate voi aveți planete în Scorpion sau ascendentul în Scorpion. Autovalorarea înseamnă, Domne, ce preț pun pe mine? Dar acea autovalorare reală, da? Deci nu vorbim aici despre ego, să-mi spună mie ego-ul cât sunt eu de minunată, că uite, mi-a dat și mie Jupiter 2 palme peste ochi și m-a pus la locul meu și mi-a zis, bă, stai cu minte, că tu nu ai studii de psihologie, nu ai studii de astrologie, vezi de treaba ta, fă treaba care o știi să o faci, da? Ego-ul nostru ne duce de foarte multe ori și ne spune foarte multe lucruri despre noi. Nu, aici e vorba despre, ok, care e adevărata sau reala valoare pe care o ai. Pe aia scoate-o din tine. Pentru că acolo pot zace acele talente. Acolo poate zace miracolul. Da? Scoate din tine tot ceea ce este cu adevărat valoros. Nu mai am altceva de zis. Vă pupăcesc. Ne vedem în curând. Ceau!